Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o plăcintă sărată cu dovleac și brânză tofu sau o altă brânză vegetală puteți folosi. Este o rețetă grecească pe care eu am veganizat-o, să zic așa. Am transformat-o într-o rețetă de post. Este o plăcintă foarte delicioasă. Eu am făcut-o cu foi de magazin cumpărate, dar puteți să le faceți în casă. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă în care am folosit foi făcute în casă, nu atât de subțiri, dar din făină integrală cu făină albă. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos în descriere și le voi aminti și acum. Aici în bolul acesta am 1 kg de dovlecei pe care i-am spălat foarte bine și i-am ras pe răzătoarea cu ochiuri mari. Eu nu i-am curățat de coajă, niciodată nu-i curăț de coajă. Am pus aproximativ o linguriță de sare, i-am amestecat și am lăsat pentru 20 de minute ca să mai lase din lichid. Apoi am pus o pânză deasă sau un tifon, puteți folosi, sau chiar un prosop de bucătărie din acela de in. Am pus pe un castron și am scurs dovlecelul, deci l-am pus în acest material și l-am scurs de tot lichidul. Deci se vede că a avut destul de mult lichid. Acum am transferat dovlecelul scurs într-un alt bol. Am adăugat peste el brânză vegetală. Eu am folosit tofu, 350 de grame, dar puteți pune până la 500 de grame. Eu am folosit un tofu făcut în casă, o să vă las sus în dreapta și în descriere o rețetă de brânză tofu făcută în casă, dar puteți folosi și o altă brânză vegetală care vă place, de preferat făcută în casă, pentru că cele din comerț, aveți grijă, conțin grăsimi hidrogenate. Am adăugat și o legătură de ceapă verde, 6-7 cepe verzi tăiate mărunt, o legătură de mărar și o legătură de pătrunjel la fel tăiate mărunt și 200 de grame de iaurt vegetal. Apoi am adăugat fulgi de drojdie inactivă, a nu se confunda cu drojdia obișnuită, 2-3 linguri. Am adăugat și 4 linguri de făină de năut, dar puteți folosi o altă făină sau puteți folosi chiar griș, 4 linguri de griș și puțină sare, după gust. Și amestecăm foarte bine toate ingredientele. Puteți să amestecați cu o spatulă, cu o lingură de lemn sau chiar cu mâna dacă vă vine mai ușor. Important este ca toate ingredientele să fie bine omogenizate. Apoi vom pregăti o tavă din aceasta cu hârtie de copt. Tava mea are dimensiunile de 23 pe 33 de centimetri. Vom desface pachetul de plăcintă, de foi de plăcintă și vom așeza în tavă, așa cum se vede. Am pus foile mai crețe, deci nu le-am pus întinse pentru că sunt mai mari. Am pus 2 foi de plăcintă și apoi am stropit cu ulei de măsline presat la rece. Pentru această rețetă am folosit aproximativ 100 de mililitri, dar acum depinde de cât de mult veți stropi dumneavoastră foile, deci poate să fie 70 de mililitri, pot să fie, sau până la 100 de mililitri. Deci am pus 2 foi de plăcintă, așa cum se vede, mai crețe, le-am stropit cu ulei de măsline presat la rece, am mai așezat încă 2 foi deasupra și la fel am stropit. Apoi am pus jumătate din compoziția cu brânză și dovlecel. Ce am uitat să amintesc, în momentul când începem să asamblăm această plăcintă, vom preîncălzi cuptorul la 170 de grade Celsius. Eu am cuptor
electric pe care l-am preîncălzit sus și jos. Deci după ce am pus jumătate din compoziție, o vom aplatiza, o vom uniformiza și vom pune din nou încă 4 foi. Deci tot la fel vom pune 2 foi de plăcintă, așa mai crețe, le vom stropi cu ulei de măsline presat la rece, apoi încă 2 foi, deci 4 foi în total. Și la fel vom stropi cu ulei după cele 4 foi și apoi vom pune și restul de compoziție. Deci am făcut această plăcintă din 3 straturi. Dacă aveți 12 foi, veți pune câte 4 foi pe fiecare strat. Deci 3 straturi de câte 4 foi, iar umplutura va fi în 2 straturi. Dacă aveți 11 foi, nu este nicio problemă. Puneți ori primele, ori ultimele foi să fie 3 foi sau la mijloc, cum doriți. Deci pachetul meu de foi a cântărit 450 de grame. Dar așa cum am spus, puteți să le faceți în casă, alegerea vă aparține. Aceste foi sunt vegane, sunt doar din apă, sare și făină, deci nu conțin alte adaosuri. Și dacă nu am timp să le fac, le cumpăr. Nu văd nicio problemă în asta. Deci am pus încă 4 foi deasupra, la fel după primele 2 foi am stropit cu ulei, iar acum la urmă la fel voi stropi cu ulei și chiar voi unge puțin cu ulei pentru că sunt ultimele foi și să nu aibă ulei așa doar în anumite locuri, ci trebuie să fie uleiul puțin mai uniform deasupra. Și apoi am introdus această plăcintă, așa arată, am introdus-o în cuptorul preîncălzit, așa cum am spus, la 170 de grade, pentru aproximativ 40 de minute, 40-45 de minute. O să vedeți când se rumenește, atunci este gata. Sper că se aude cum foile sunt foarte crocante și este o plăcintă foarte delicioasă și, zic eu, sănătoasă, pe care vă o recomand. Chiar dacă are un conținut de făină albă, dar având foarte multe legume, va compensa cu fibrele de la legume și nu cred că este o problemă atât de mare că foile sunt din făină albă. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!